Trage un fel. Scuze. Goguchi, Goguchi. Uite cum arată tot. Se înfundă! Salutare tuturor și bine ați dat click la un nou ATV Vlog, băi! Nu mai în gol, băi, nu mai în gol! Nu se poate, nu se poate! Îi am în spatele meu pe Dan și pe Peleș, i-am lăsat mult de tot în spate, pentru că putere și foarte mult praf! Mamă, mamă, ce dor îmi era, așa ceva, ia driftulesc aici! Mamă, mamă, drift la 70 la oră, tată! Ia uite, câtă blană! Era mama lor de ATV-uri! Gata, îi așteptăm aici. Îmi pare rău, băieți, îmi pare foarte rău pentru praful făcut în spate. Imediat vă arăt, dragilor. Vai de cap de om. Ce dor îmi era de Georgiana. Mâncaiași gurița ei și evacuarea asta superbă cu camera asta, reducere jos în descriere. Dar trecem peste acest LED bar, aprins, frumos, elegant, DRL, hei, portocaliu, hei, frumos, banda, nu mai zi, mă, nimic, arată bine, mă, arată bine. Băieți, unde sunteți, bă, băieți? Ce ați făcut, bă? Hai că s-a dus praf. O să vină, sigur, Dan, cu toți dracii pe el, cu toate hâle. Ce să vă mai arate, Goguchi, până bine, băieți, am schimbat aceste manșoane. Îi aud, vin nervoși. Am schimbat manșoanele, am mai făcut câteva modificări, le vedeți și voi în timp real pe Instagram și pe TikTok. Goguchi, peste tot. Ia uzi. Peleș. Stai bă la un loc, ușor. Ușor, ușor. Auzi, l-ai văzut pe Dan? Salut. De unde ești? Eu nu sunt de aici. Nu ești? Ia să vedem cine e aici. Pele! Aolo! Ce războaie s-au ținut, băi! Bidlocuri galbene, faruri, job ca lumea, făcută Goguchi. Ia uite, galben, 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 bă, frumos, mă, e cu gust, mă. Toporișe, nebunii, grătărele. Ia uite altul cu drașpel. Se va face asfaltat aici, cică. Stai, bă, ușor! Ia, vezi, mă. Am văzut că aveți autostradă, de când s-a făcut? Autostrada s-a făcut de când s-a asfaltat, frate. O, bă, o, stai așa, o leacă. O, ce-ai? O, oprește-mă! Tigaia. No! Are 5 linii pe cuvântul tău. 4. 4. Adevărul e că și dai, frate, dar ATV-ul bun să știți, dacă cumva îl vinde Dan, eu aș fi chiar ultimul care l-ar, ăsta, doamne, primul pe care l-aș lua. Oprește-mă, tigaia, oleac! O avem aici pe Milica, cum o cheamă, mă? Lilișor, bă, Lilian! Ia uite, bă, Lilian! Ia uite pietrele astea aici, bă, în care nage, bă, așa e ce mai... Uite, m-a căzut piatra, m-am făcut așa și a căzut o piatră. Dan, după cum vedeți, a dat jos jobul meu, am dat o gălăgie de bani pe folia roșie, l-a luat-o când eu nu am fost atent. În viața ta nu mai pun pe folie, până când nu te dai cu antie. Nu știu ce dragi au venit, uite un alt ATV acolo. Să trăiți, aveți grijă! Astăzi vom încerca să ajungem la Mioveni. Gata, ne-am întors în pădure, pe off-road, adecvat. Sincer, mă așteptam să scăpăm naiba de praf, dar uitați-vă puțin, ce îndur. Nu mai. Le-am zis băieților, aia bă, că stau eu ultimul, că mereu stau în față, mereu stau nu știu cum, mai stau și eu ultimul. Și așa aveți și voi să-i vedeți de-a lungul vlogului așa și pe ei. Bine că mai schimb camera și la Dan. Ia uite-l! Stai, bă, dănuțule, mai încep, bă, dănuțule, firar mama lor de ATV-uri, ce avea, mă, ce avea. Așa, fraților, v-am zis, mergem către Mioveni, off-road. Ultima oară am făcut undeva la 4 ore jumătate, dacă nu mă înșel, dacă mă înșel, lasă tu, Dane, un comentariu care mă corectez, că nu mai ții minte. Poate ții tu minte, Dane? Doamne, cât de fan e. Bine, rău e că rămân fără amvelope. Dacă vi-l arăt, voi aminte rasna.
abia am luat ATV-ul. Mamă, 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 trăiesc periculos, drip între crăci, dau roțile în gol, rău de tot, ceva rău. Și cum a zis și Dan, accelerația e on și off, frate, nu există. Mamă, firoară, mama lor, dau ATV-uri, ce s-a întâmplat, mă? Ia uite căprioară, o vedeți? Nu se mișcă, uite aici, cred că aici. Ușor, uite după buruienile astea, acu, o vedeți? O vedeți cum stă? Ia uite-o, ia uite-o, ia uite ce frumoasă. Ia zi, fata mea, ia să nu te sperii eu. Prim, șii. Perești, încet, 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 băi! Uite-o, uite-o. O vezi? Tot pisica, doamne. Ce naiba ne arată, mă, frate? A, uite-o, mă! Câta pisica, doamne! Pis, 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 pis. Nu știu, n-am niciun stres. Bă, ce mănâncă, mă, ăstea, morcovi? O să-i dau un morcov de ăsta. Bă, vezi că unde sunt pisici de-astea sunt și urși. Hai, mușcă. De ce vrei să o sperii, Dane? Nu vreau să o sperii, vreau să mă apropii de aia să se vadă pe cameră. O vedeți, mă? N-are nicio treabă, mă. Ce că le speriem, mă? Bă, dar n-are frică, bă. N-are frică. Uite și tu cum urcă. Bă, tare. Vezi că pisica asta împunge, doamne, împunge. Pis, pis, pis. Păi fă-i, mă, salmon. Ce să-i salmon? Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Ia scoate 10 lei să vezi cum vine la tine. Nu pot să fluier în casca asta. Fluieram pe aia. Bă, lasă-i, mă, 10 lei, te rog eu, îți dai banii, lasă-i acolo. 10 să lei? Să-și ia ce vrea. Aha. Și ce s-a apelești că uite, mai înveți ceva de câte ori ești cu noi pe off-road? Sunt pisici montane. Era fix aici pisica asta. Așa, și eram acolo. Da? Ce e super aproape. Și s-a speriat rău? Am văzut de departe, am accelerat și am oprit motorul. Da, s-a speriat sigur. Da, mi-a fost super frică. Îmi bam. Știu, frate, încearcă să te temperezi. Ce? Încearcă să te mai temperezi. Hai. Stai, bă, la un loc. Oh, ești Spiderman. Ce? Ești Spiderman. Spiderman. Hai, bă, dă-i, firar mama lor de ATV-uri, dă-i. Vrei să-i dau? Dă-i. Ca să nu fac praf. Hău, locul se aude. Ia uite cât a râpa, bă. Mamă, Georgiana, de unde e vitata așa puternică? Bă, ce, bă, face trifă 4x4, ceva, ceva frumos. Oh, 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 oh. Ia uite, ia uite. Hai că mă dau 2x4 timp în care mai iese praful ăsta. Lăsăm camera pe spate. Bam, șacalacă. S-a plecat. Mamă, cât am țipat să-mi dea sângele pe urechi. Mi-e frică să nu intru în ei. Au văzut băieții urcare. Ia uite-l, bă, cât a urcat, bă. Ăăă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 
Ce vorbești, măi, ești nebun? Doamne, cât praf e. Hai, mă, să urcăm. Și am dat. Oh, Georgiana. Oh. Cine, mă, frate, bă? Nu mai virează ATV-ul. Doamne, și era să și urc. Ce s-a întâmplat, fraților? What the hell? What the hell? Bă, ascultați ce vă spun, nu vira deloc. Deci deloc. Să nu spui că s-a stricat ceva. Acolo a luat-o. Se simțea ca și cum am blocat diferențialul plus servodirecția dusă. Acum merge. Ce să mai am, sunt acum zgânditor cu... Eu ce vorbește, l-auzi? L-auzi peste motor. Păi fi pus eu contactul și am plecat instant, nu știu, eu făcut ceva, Dumnezeu știe.
Că de stricat ceva la el, sincer, n-are cum, că vorba aia, abia l-am luat. Bă, unde v-ați dus, mă, băieți? Dacă ați fi așteptat și voi, era fenomenal. O-l fi urcat pe acolo? Unde e, mă? Alo! A, pe aici? Da! Fix unde sunt eu, pe aici, așa? Ha, mă! Mi-e frică rău să nu se întâmple ceva cu direcția. Bă, da, gros aude. Și aici? Și-a plecat! Mamă! Hai să le povestești băieților. Băi! Hai să vă povestesc, un cavaș. Ia. Jos de tot. Da? I-am dat el, am oprit motorul să vă aud și să se duase praful. Îi dau el, pornesc motorul, blană, și când să virez dreapta să urc jos de tot, nu mai mi-a virat. Nimic, nimic, efectiv, așa. Adică? Bă, nu înțeleg, s-a dat un centimetru așa. Era înghețat ghidonul. De ce? Nu știu. Păi diferențialul pus. Am crezut că e diferențialul pus, dar nu era. L-am oprit, l-am lăsat să ducă înapoi, i-am dat el, l-am pornit și am mers servo direcția. Aaa, nu ți-a mers servo? Nimic! Jură-te! Dar nimic! Se blochează servo-ul, gen, nu e doar că nu mai, că și eu mai pătesc uneori. Și spun eu ce cred că a fost, am pus contactul și am plecat instant, n-am așteptat nimic. Țin să vă informez un lucru. Ha? Drumul nostru era pe acolo, pe jos, da. Ha? Drumul era pe jos, știu asta. Păi și încercăm pe aici, pe sus? Să mai mâncăm praful ăla. Încercăm pe aici? Eu așa zic. Hai! Ne croim drum și după aia în dreapta, așa. Ciudată faza cu... ghidonul. Nici nu pot să zic că era servodirecția, că la ăla mi s-a dus servodirecția. Știu cum se simte fără servodirecția, a fost altceva. A fost un blocaj ăsta așa, intern, să zicem. Dar nu contează, mă, da, îngrusesc. Ia uite ce drum frumos. Autostradă! Autostradă! Opa, iete drumul. Deci, după cum ați auzit, drumul nostru inițial era pe jos, acum suntem sus. Ai rovinietă? Rovinietă? Da, păi ăsta e drumul ăla național, nu vezi? Da, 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 am tot ce trebuie. Mai puțin toate actele la mine. Glumesc, nu, suntem în regulă, să știți. Toți trei de la fața locului suntem în regulă cu toate. Eu de-abia ce am luat asigurare. Bine, de-abia mi-am luat ATV-ul. A plecat Georgiana, mă, că ți-ai sufletul, dacă mai blochezi odată coarele astea, ți le dau jos și ți le bag în evacuare, dacă știi ce vreau să zic. Hai, mare grijă! Be careful! Mă, cică n-am urcat că eram prea mult prea pe jos. Meanwhile, dar mama lor. Ce-am dat, mă, în cața jura ta? În ce-am dat? Ai văzut cum am sărit? Am dat în ceva. Acu, aici. Dar n-am văzut nimic. Dă, mă, firar mama lor! Nu! Firar mama lor, da, TV-ul! Ai de cap de om! Mare să vii după Grecia cu târțe pârțele alea. Se sui pe monstru ăsta. Nu știi ce te-a lovit. Mamă, dar și mă gândesc așa, dau o leacă de rewind și mă gândesc cum ar fi să fi avut ATV-urile noastre pe Grecia. Băi, e cap de om. Oricum nu scapă Grecia fără ATV-urile noastre pe ea. Nici o șansă. Nu știu ce neamă remorcă să-mi cumpăr, să mă duc și cu Spider-ul și cu ATV-ul. Pe cuvântul meu, dar n-ar fi un dream foarte, foarte beton de realizat. Pioleu, cât praf am, că n-aveți idee. Acum înțeleg pe băieți, bă. Ce înseamnă? Stai ultimul. Ei au și filtre KNN. Eu nu am filtrul KNN momentan. Și am zis să nu-mi bag joc de filtrele lor. Da, mă, că stau eu ultimul. Stați fără grijă, n-aveți friche. N-aveți friche, băieți. Cât de sus suntem. Unde ne-a dus, mă? Dănuț! Ia vezi, mă, coborurea asta, mă!
copită de pisică, doamne. Pisica, doamne. Oh, Georginica. Oh, Georginica, oh, ce... Hai, mă, că e în regulă, a? Unde să mă zvăpăiați ăștia ai mei, mă? Bă, ce aveam, mă? Unde s-au dus, mă, frate? Dreapta sau stânga? Bă, băieți, Pele și Dan. Fă, stânga! Regula e, când dai de o răspântie, stai boale la un loc. Să să văd ce unde vă duceți. Nu da seama că vorbești la telefon sau la cameră. Nu, la cameră. Când dai de o răspântie, acolo trebuie să aștepți. Că am stat mult, mă uitam pe unde v-ați dus, fără praf, fără urme, fără nimic. La fel o să faci și pe următoare, știu. Haide, dă-i! Aolo, doamne! Tirar mama! E fix urcarea aia. Cred că am făcut-o acum un an, vreau să mai fac acum. Dan s-a uitat pe urcarea de pe stânga, sunt sigur, eram sigur! O mai ții minte, da? Chiar așa pe aici. Ușor, mai urcă 3. Bine, tac în gură, mă concentrez. Nu văd nimic. În fața a luat-o pe deși. În fața? Păi știu de ce ești aici. Că m-a spirat de ei, că ești de fața mea. Ah, ok. Te văd! Gen. Eu vreau să fac dreapta, înțelegi? Când am făcut dreapta și m-am întâlnit cu gen ăla cu canalul, m-am sperat, m-am dus înainte și am tras pe dreapta. Deci tu te-ai urcat și te-ai întâlnit cu băieți? Da, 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 și am zis să nu mai coboare cineva de pe panta asta. Bă, da. Vedeți că e reală faza asta cu că poți te întâlnești cu cineva pe care e pe coborâre? Ne-a auzit sigur când urcam, că stăteau pe loc, nu se mișcau. Păi ăla a fost norocul nostru. Era cam speriat că săracul, cred că mai impresa că intră. Bă, groaznică urcarea asta. Dă-te mă după un pom, niciodată nu stai așa expus. E spate, cum e drept. Doamne, ferește. Mamă, mirată mai curea. Back on track. O coborâre frumoasă. Către Neant. Către nicăieri aici. Nu știu ce am impresia că o să fim blocați. Gen în doar câteva momente. Dar mergem pe încredere. Adică mergem după Dănuț. Că Dănuț știe. El are navigație. Mamă, m-a omorât muștele astea. Efectiv. Aoleu, ce e pe aici? Hai să aprindem frumusețea asta. Cer eu scuze. Am fost cu Dan să testăm noul LED bar. Acest LED bar nu este neapărat pentru pădure. Bine, îți luminează, n-ai probleme. Mai mult de overlanding, să luminează ca o mașină, nu ca un LED bar de off-road. Luminează foarte frumos, luminează în depărtare. Are lupe, ați văzut câte lupe are. E mișor din punctul ăsta de vedere. Dar pentru atunci când intrăm în pădure, cum e acum, dacă era beznă, ajută mai mult ticel, unul ca al lui Dan sau ca cel anterior pe care l-aveam. Fiind XTC Lights toate, de acolo ne luăm LED-barurile, de acolo vă invit și pe voi să vă luați, sunt ce trebuie. By the way, dragii moșului, numele meu este Goguchi, nu Gogu, doar Dan! Și cu Rareș, îmi spun așa. Nu știu ce ali fie să-i dau lui Dan să nu mai îmi zică Gogu, pentru că, repet, numele meu este Goguchi.
Și v-a sugerat și vouă să-mi spuneți la fel. Goguci. Foarte mulți prieteni îmi spuneau la început, prieteni de-ai mei din București, Goguci. Goguci. Și numele meu este Goguci. Goguci. Aolo, fac acum limba română. Ha, mă, lasă așa, mă, spuneți-i cum vreți, dar Goguci să fie. Opa, așa. Opa. Bă, e fenomenal, mă, să te plimbi cu ATB, pe cuvântul meu, mă. V-am zis, o naiba, de fiecare dată, e foarte adevărat. Ce m-am bucurat să-i văd pe acei băieți, probabil și fete, ați văzut câți erau cu ATV-urile. Bravo lor, mă, bravo nouă, bravo vouă, că e fenomenal. V-am zis, cine nu a mers în viața lui pe un ATV să se ducă să facă un test drive sau să împrumute de la un prieten sau să închirieze de undeva, credeți-mă că vă convertesc. Credeți-mă că o să vă placă mult de tot. Opa, așa, pe mine mă relaxează foarte, foarte mult. Aici mă regăsesc, aici mă încarc și mă reîncarc cu energie bună. Opa, așa, fiecare om se încarcă diferit. Nu zic că absolut toată lumea de pe glob ar trebui să dea cu ATV-ul. Poate sunt oameni cărora nu le place, înțeleg. Mie, de exemplu, mai îmi place să spăl jucăriile la fise. Unde-ți luat-o, băieți? Pe aici, uite praf. Așa, pe mine mă relaxează extraordinar de mult când îmi spăl mașina, spider-ul sau ATV-ul la fise sau în grădină. Ideea e să o spăl eu. Cu Gogol meu s-a dat la vorbă. Să vă fie rușine, bă, cu ocolitul vostru. L-ai murdărit absolut degeaba. Erar mama lor de ATV-uri. Dacă mai țineți la ele, că mă nebunesc. Bă, fraților, am uitat să vă zic. Ia uite ce și-a pus Peleș. Cameră spate, CarPureRide. Vedeți, mă? Ia uite cameră față. Sunt un adevărat influencer, mă, frate, mă. Pentru că v-am zis, chiar e plan ecranul. Și v-am mai repetat în clipuri, știu că sunt oameni care mă întreabă de el. Vizitați linkul din descriere, reducere. Ce vorbești, mă? Dau cu capul în crăcile astea pe aici. Ah! Stai de urs, stai de urs. Ia uite pe unde mești. Abarnam. Să revenim puțin la influencer. Eu nu sunt influencer, nu mi-am zis niciodată influencer. Eu îmi spun că sunt și vreau să cred că sunt visual artist. Că influențez eu prin anumite lucruri pe care le fac. Înțeleg, oricum eu promovez doar lucruri, lucruri. Nici nu știu să mai vorbesc la bravo ăsta. Lucruri în care cred, lucruri pe care le folosesc și doar atât. Sunt sunt cinstit, tată. Refuz colaborări în care nu cred, să știți. Unde v-ați dus, mă, că vă mănâncă Georgiana, ce aveți, despre ce vorbim? Balta, doamne, balta. Ia uite cai, doamne. Uite câtă pisica. Vorba lui Gogu. Mi-e frică să-i dau aici, că să nu dau un iei în pui mea 60 la oră. Hai să trăiți. Hai la un loc. Ta pisica, domn. Scuze. Ne depărtăm o leacă și am început. Ce o avea, mă, de fuge așa, mă. Driptulescu! Hăt, driptule! Bine, mă! Uuuu, ce urmează aici, bă! Aoleu! Mamă, ce nu-mi place să stau sub firele astea de înaltă tensiune. Stau naiba jos, mai stau în picioare. Și să-i dăm! Să n-ai avea timp să ne atingă. Să vă mai dau o veste? Hai, mă, că vă dau, mă! Urmează, mă, alte modificări, mă! Pe partea de performance, stați aproape! Goguci vă anunță pe Instagram! Pe Instagram dau toate insiderurile, pe Instagram dau timp real! Toate vin mai întâi pe Instagram, după aia pe TikTok, după aia pe YouTube. Pe YouTube vin ultimele pentru că, na, long form content video, frumos vlog, ăsta durează, takes time. Cât mai avem, mă, de mers pe drumul ăsta de 200 la oră? Ia uite, mă, ce mișto e pe aici. Dacă aveam și drona. Bine, nu eu, că nu e a mea, că a lui Gogo. Am inhalat la praf.
Foaie de cap de om. Eu uite, bă, ce să duc, bă. Aș mai intra iar în pădure, că parcă totuși. Hai că mă duc eu primul. Dacă faci figurile astea. Hai, Georgiana. Nu mă dezamăgi. Acum am frica să nu mă întâlnesc cu alți ATV-iști. Mamă, ce e? Ia uite peretele ăsta. Mamă. Dumnezeule. Am luat-o primul să nu mai am praful ăla. Și aici, hai să zicem, dreapta. Păi aștept aici, că n-am ce să... Hai mă, că nu-i mai aștept. Mamă, ce-i dă tată Nelu ăsta, bă, dă nu... O tuleză, mă, la moalele, băi, Georgiana, băi. A, uite, drumul ăla vine fix pe aici. Așa, mă, Georginica mea scumpă, mă, bravo, mă, băiatule, mă. Eu credeam că e vreo urcare periculoasă. Datelul, de ce dracu am datelul? Ce vorbești, mă, ba, picioarele? 2 ori 4, H-ul, tata. Aba, Leluțule! Și unde s-or fi dus, mâncat așa? Cum s-au dus, mă, mâncat așa, curata? H, 2x4, da? 2x4 și H. Eu am urcat cu el stins, ești nebun? Ia uite mărșoanele astea, tată! Pune mâna pe ele, mă, să nu te aud. Pune mâna pe ele să vezi gripul după lume. Pe cuvânt de om! Pe cuvânt de animal! Bă, încearcă, pune mâna pe ele, că nu mai dai mâna jos, ești nebun. Dă-i mă, încearcă, mă! Bă, te rog eu frumos, pune mâna. Pe ce, mă? Pe mărșoanele astea. E vreo glumă internă sau? Nu, frate, e externă. Pune mâna. Trage un șoanele. Scuze, scuze. Așa, mulțumesc. Și care fazole? Vezi? Am uite, țin ATV-ul pe loc, ești nebun. Uite, ești nebun la cap. Am luat două. Altceva, frate. Ia uite, bă, pot să fluier acum. Altceva? I like to hop on... cum să mai zic, mă, lemnele în engleză, mă. On... era să zic rag. Rag e ce e, mă? Făraș. Ce mai e, mă, rag, mă? Preș? Nu mai știu, mă, nici eu, mă! Dar mi-aduc aminte până la finalul vlogului, vă garantez. Loc! Așa se numesc. Buștenii aia, loc. Auzi? Da. Cum se zice în engleză la buștean? Loc. Bravo, tată. Că nu știi să mă întreb pe mine. Mă despre orice domeniu, oricând și orice limbă. Rămânem 2 ori 4. De așa, frumușani. Uite așa. Cum fi sus? Că a rămas pe H și pe 2x4. Ia de nu să-mi pute treaba, tata. Ce înfrânează roțile de pe spate. Georgiana, Georgiana, nu mă face de râs pe vlogul meu, că dau în tine. Știți, dealul, n-am dat în Georgiana de când o am. Ce o aveam de joacă, bă, fiarele alea. Că doi stau la curte, mi-au găini. Să moară de bătrânețe. Porci, să moară de bătrânețe. Le iau haine, le iau... le iau șopcălii, le iau haine, le iau, nu știu, fuste, depinde dacă e găină, dacă e cocoș. Îmi plac mult de tot animalele. Am o față că e mai peisagistic așa. Și-a plecat. Hai bășeții, hai bășeții. Doamne, câta pisic. Trei pisici. Pis, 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 pis. Pis. Doamne, câteodată mă duce capul ăsta de 2,30 lei. Ia, vezi, mă, ce urmează. Nu văd nimic cu viziera asta. Bă, frate, dacă te dă dusă. Aaa, și cu spini. N-au luat-o bine. Uite, așa trebuie luat. Aoleo, dă-i drumul de aici, că... Dă-n tine! Aaa, urmează țăpușă. Aici m-am mutat, tată, că nu vreau să am de-a face cu astea. O, la piciorul meu! Ulu! Extraordin! Aulo! Las-o încolo de treabă! Dă-i drumul de-aia! Nu
Nu mai, mamă, nu mai pot. Nu mai pot. Dă-i drumul de aici. Nu mai pot, mi-au mâncat zilele, mă, și săptămânile, lunile și ani, mă. Oh, ce trece ani, bă, frate. Săruma doamna Ani. What a joke. A, uite, uite, îl vedeți? Ia uite ce ascuțite, ia uite. Mamă, dar unde este mai aici în jec lungă? Zi, în jec lungă? Tremură copiii în frică și spune au, au. Sper să ai grijă la ciotul ăla, că e cam nașpa. Dă-o. Mamă, mamă, n-am zis nimic. Nu mai însuflă un mine pe cuvântul meu. E un hop aici, dar nu-i dai blan în el. Păi și aici ce facem, bă? Se vorbește, fraților, de Kid la Variator. Kid la Variator care va urma, cred că, pe toate ATV-urile de aici. Hai, băieții, mă uit la voi, băieții. E Dan în spatele meu. La început de luna aceasta trebuia să dau giveaway un GoPro 12 și ce să vedeți? Nu l-am mai făcut. De ce? Poate vă întrebați. Deci eu am spus asta deja pe TikTok ce s-a întâmplat. Ei bine, vine ceva bombă, mai bombă, vă dați seama, când am auzit. Stați așa, stați așa că dăm ceva mai mișto. Probabil vă prindeți mulți dintre voi. O să ajungă la cineva activ care dă comentarii tot timpul, peste tot, Instagram, TikTok, YouTube. A plecat. Vai de capul meu cum ia 70 instant. Șaptezeci. Optzeci. Ia uite-l, bă, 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 așa am făcut și-o, mă, dănuțule. Oh, oh. Ia uite-l. Bine! Mamă, scuze dacă se aude cât de rău scârție ATV-ul ăsta. Vampirul, cred că să fac o vizită. Câți kilometri are? 3158. Cred că am dat kilometraj înapoi și nu... Și am uitat. Și aici ce faci, Dane? Pe ăsta cum îl sar, mă, Dane, ia. Repede, pe ăsta. Bă, ce doamne, iartă, mă, toate drumuri aici, mă, bagă toate în ceață. Nu mai înțeleg nimic. Au! Au! A dat flacără. Am auzit, mă, cât și curtai de flacără. Te bob. Să ajută cu bățul. Sunt două dealuri pe care trebuie să le traversăm ca să ajungem pe un drum cât de cât mai corect decât acesta. Pentru că acum, de fapt, nici nu știu unde ne-a suntem, despre ce vorbim. Habar n-am. Mamă, ce-a căzut aici, ești nebun. Ia uite atunci am pe mine, nu știam ce mă doare. Nu știam ce mă doare și ce mă înțeapă. Dă-i drumul de aici. Ia uite, mă, ce ne-a blocat, mă, că ți-a ieșit gura ta. Cum sărim ăsta, că e mare, frate. Ne-a o oră să-l luăm la troliu. Nu e pe ăsta la troliu, n-ai văzut că nici nu se mișcă că m-am suit pe el? Fix ce nu trebuia să întâmple, ați văzut drumul, da? Era la online, mi se fie. Adevărată vorba aia că de ce ți-e frică, de-aia nu scade. Ia uite, ia uite. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A dispărut una între timp. Aoleu!
Aoleu, ce m-a zgâriat aia, mi-a rupt bluza, bă, frate, bă, nu se poate așa ceva. Ia uite, ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă, ăsta e în pielea mea, îl simt. Încă l-am în piele. Aoleu, ce e asta, un cățaș gura ta? Ușor, Georginica, nu ne grăbim nicăieri, stai în puica, primul de te pun eu, ok. Mă gândeam așa, fraților, cât de norocos suntem noi ca români cu off-road-ul ăsta, pe cuvântul meu. Ia uite pe ăsta, tată. Ia uite, mă. Bă, ce scârție ATV-ul ăsta, ce-mi place să... Să scârțe așa, să scârțe creierii. Cui nu i-ar plăcea? Uite așa trebuie să fie tot drumul de astăzi, uite așa, așa mi-ar plăcut. I-am zis lui Dan de-aseară că astăzi am chef foarte, foarte mare de nămoale. Și uitați-vă și voi, fraților, totul uscat, că nu se poate așa ceva. Aaa, barieră? Eu de, nu intru pe sub ea ce ai. Bine, eram băiat inteligent dacă o verificam dacă e deschisă, îți dai seama ce deștept eram. Hai mă, pe ele, zi, merge? Acolo e mai rău. Cred că trebuie să-l pui mai drept. Salut! Gen drumul e ăsta? Da, este mai... mai comod. Problema este că... pare că mergem înapoi, nu înțeleg ce face GPS-ul ăsta. Mi-arată una acum, una mai târziu. O luăm și noi, ne prefacem că știm pe unde mergem, abar n-am. Unde ne-ai băgat? Bă, uleu, ce-am dat cu casa în craca aia mare. Pădure mai dezvirginată ca asta n-am văzut în viața mea. Mai, mai virgină ca asta, de fapt. Yeah! Hai, că am zis-o, tâmpenie. Și de vreo 3 ori. Oh, yeah! S-a înfundat. Se înfundă! Se înfundă! Se înfundă! Găi! Ce vorbești? Au rămas rău de tot aici. A, mi-a atinge și cu scutul, frate, da, ia-mi face așa. You know what I'm saying? Mai încerc o dată. Asta urât. Mamă, ce am făcut aici, bă, frate?
Îmi trebuie niște lemne băgate. Știi cum se numește asta? Botezul. Nu-ți arăși tu una TV ca lumea. Unul mai ca Georgiana și ca Mariana și ca Liliana. Bă, sper că vedeți, bă. E foarte rău aici. Ați urcat amândoi și ați făcut dita și șanțul acolo înăuntru. Mă, na, ce să mai găsești tu, scuze? Vrei, serios? Că după aia? Ia uite. Uite cum arată toate. Hai că tot ești murdar. Deșupă aia rău frumoasă. Bă, nu știu dacă ține, să dai ușor! Da, mă, da. Ia uitați-vă ce e pe mine. Uitați-vă ce l-am băgat. Hai, dă-i tu cu spatele! Ăsta doar invențiile tale, băi! Țara asta le boli să-ți fie. Stai, mă, dracu. Trebuie băgat aia roșie. A, da, așa, dă-mi acum. Asta e instrucțiuni. Mamă, nu pot să scop șurile de astea. Holy shit. Mamă, e ceva rău aici. Îi dai și cu toliu? De ce? Eram suspendat. Sau leacă, te rog. Mamă, ce am pe mine. Mamă, ce m-am măzărit. Carpi ride. Thank you. Sea Moto X10. Thank you. Thank you for the roses. Thank you for ice cream. Thank you. Thank you. Ar mama lor da TV-uri. Hai că glumă, dar lasă-mă să văd ce e pe ecranul ăsta, mâncați aia și curata. Bă. Dă-i. Hop. E floarcă de supărat. E super supărat. Mamă, și al meu e impecabil. Dar și eu, după ce ai trecut tu la asta, a făcut rău și la mine și de-abia am ieșit și eu. Aș face pauză, sincer. La undeva mai... Open, o leacă aici. E mâncă boli, urci. Oricum e, nu-mi pare rău, stați liniștiți. Fix ce mi-am dorit. O să dau jos cât mai mult, la mult. Nici frâne nu mai am. Șapte linii, habar am, nu știu, prea multe. Prea am văzut la TV-ul cu așa de multe linii la temperatură. Holy moly, guacalamoly. Ia uite, bă, cât încărcat e scutul, bă, frate. Dar de ce miroase balic aici? De la dânsul. Bă, și ți-am dat un claxon la un moment dat, am văzut că ai făcut foarte rău acolo și am vrut să te claxonez, bă, vă aștept jos. Am zis așa, stai. Da, și tu te-ai băgat. Eu l-am văzut pe Peleș când ți-a zis și am claxonat în continuu. Am clanxonat în continuu, clanxonat. I-am văzut când am intrat în el, dar nu mă așteptam să fie așa. Dar voi pe unde ați coborât? Mai pe lângă, era un drum foarte curat, fără nimic. I-am dat, tu erai în față, eu am marcat odată, m-am dus până la jumate și m-am împlusem atât de rău de ăsta când mi-o luam înapoi, eu acceleram. Dă prea rău un gol, frate, până la urmă cred că e mai bine cu caii voști. Pe cuvânt, 930, frate, că n-ai ce face cu ei. Da. Alo, glumesc. Nu.
Ții tu frâna, da? Că ăsta are heel assist-ul și mai accelerează o leacă. Accelerează tu o leacă. Accelerează mai mult. Oh! Ai văzut ăsta să mai accelereze o leacă. Stai liniștit. Stai liniștit dacă e. Mamă, cum a fost trecerea asta, mă, că ți-a ieșit gura ta. Ia uite, 6 linii. Ia uite liniile, doamne, câte linii sunt. Cum să fie, frate, că în prima zi mai puțin ăla rup făcut praf. I'm sorry, baby. Mie să nu-l pierd. Da, e, știi ce zic? Mamă, ce e pe ele, fratele meu. Fratele meu, ce e pe ele, frate. Holy moly. Incredibil așa ceva. Te știm! Te știm, te știm! El e! Sunteți găguci? Ia uite, bă, să calc găina, doamne. Aolo, urâtem aici. Stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Mamă, ce ciot am luat acolo! Fuuu, mi-a sărit inima, mâncați-aia și gura ta, ce ciot am luat. Dacă eram cu ăla vechi, praf mă făceam. Mamă, ce-am dat în groapa aia. N-am fost atent. Urmează o coborâre urâtă, iară. E ceasul 5 și un sfert în puii mei, suntem pe off-road, o ore bune. Gata, i-am dat distanță lui Dan, încep să atac și eu. Frâna de spate. Dacă și avea, să nu uităm. Extraordinar, ce fa, mă, gogule, mă, gamiaș. Asta e de motoretă, să-mi bat picioarele dacă nu. Motoretă, motocicletă. Băgameaș, picioarele să-mi bag. Înapoi! Oh my god! M-am rătăcit de nu mai știu cum o cheamă. Suntem foarte blocați. Hai, ca în 7 linii la temperatură. Dacă nu moare ăsta acum, acum mor niciodată. Ceva de gen. Am găsit unul care cred că este în asfalt. Am numai 8 linii pe ăsta. 7 linii, 8 linii, mi-a dus și maxim. A început să plouă. E perfect, măcar se mai răcesc ATV-urile. Măcar atât. Mi-ar plăcea naiba să vină o torențială. Mai îmi spele și mie măgarul. Să trăiți. Nu vă supărați, scuze. Ieșim la asfalt pe aici? Ieșim, e barieră ceva? Bine, mulțumim, sănătate. Dacă a luat o roata la joc. A ta? Bă, ești nebun, de la ce, frate? De la rulment, mi s-a zis rulmentul ăsta. Știi cum face? Oh, da, se vede. Nu, nu. Ia. Mamă, și asta face în tensiune? În mers, se vede. Drifturi, bossule, drifturi. S-a dus rulmentul. Haideți că s-a dus rulmentul, opere. Și uite cum îi face roata, frate. Mie mi se pare că n-are nimic. Ia mergi tu în spatele. Ba da, uite, îi stă la un moment dat așa. Mi-e și rușine să mă duc să alimentez așa, frate. Au ieșit rulmenții. Gata, până aici. Începuți să arunci cu rulmenți. Vrei să-i adunăm? Să o întreb dacă are pătare, taică să facem. Avem noi, am remorca, mașina mea are cârlig. Avem noi remorca. Am, mașina mea are cârlig. Ah, stai că ai cârlig. Și vin eu și îl iau și rămâi tu pe la TV-urile, gen. Ok. Ăsta e sunetul care l-am auzit după ce ai trecut de hârtopul ăla. Ăsta e. Știi că ți-am zis că s-a auzit ceva, Gogu? Da. Nu prea are legătură. Nu are legătură cu aia. Atunci ar fi avut dacă era pe față, că acolo a fost direcția un pic mai. Da. Hai, oricum pe roz nu poate să-l ia. Aveți grijă la mașini că merg așa ca niște idioți. Nu, că cred că avem loc. Ha? Ia uite cum face asta. Gata, te sun. Ha. Thank you.
Strigoleac aici, să nu intre asta în... Te duci să plătești că ești mai curat? Te rog mult, îți mulțumesc. Ne uităm cât bag, nu e problemă, ia uite, am 30 de lei deja. Bă, dar cum bag și la tine? Trebuiau dat-o leacă mai în față, gogulei. Cam atât, cred. Facem una câtă pauză, așa că nu mai putem, efectiv, am gura ceașcă. Asta a fost și ziua de off-road, dragilor. Deja am trecut pragul de 50 de minute cu acest vlog, dar nu asta contează. Contează că am tăiat foarte, foarte mult să vă livrez doar peste 50 de minute, să spun așa. A fost cu distracție, s-a lăsat și o leacă cu nervii colo, pentru că am fost foarte, foarte mult timp blocați într-o pădure, dar ne-a plăcut foarte, foarte mult, ca de fiecare dată. Îi place să facă călătorie. Haide, haide că am trecut pe galben. A văzut toată lumea, da? Mă rog, mai avem puțin ieșind din Mioveni și i-am arătat lui Dan ce înseamnă o putere adevărată pe ATV. L-am speriat rău de tot, dar ce să fac gănuțule, na? Puterea e putere și sună cam tare. Caput! Ai prea multe linii? Am prea multe linii și accelerezi și nu accelerează. Se accelerează singur. Ca să vă explic și pe asta, la un moment dat, în timp ce accelera și mergea cu 60, a început să-i dea cureaua în gol, adică accelera și nu s-a întâmplat nimic, cureaua să te-a oarecum pe loc. Asta e, frate, las că-i dau cureaua mea, nu este problemă. Hai, dănuțele, hai să mergem, lasă vrăjeala și accelerează-l, că tirar mama lor de ATV-uri. Hai, bă, că nu mai am cureaua, hai. Patinează cureaua, s-a terminat. Următorul vlog, la Vampiru. Da. Patinează cureaua. Cred că am cureaua mărgele. Dar mama lor de ATV-uri, da, mă, firar mama lor de linii. Așa îmi patinează și mie mintea când văd că, deși știai că ai probleme cu cureaua, tu tot te-ai dat la el. Dar mă rog, am mare dreptate cu ceansa din aur. Ce nu v-a zis este că ne-a sunat Pele și ne-a zis că a rezolvat-o cu remorca, așa că n-am mai avut nevoie de noi. Ne-am dus, vă dați seama, două ore am spălat la jucării și cam atât. Voiam să vă mai zic că până data viitoare să aveți grijă de voi, lăsați și voi un like, un comentariu, dați și voi subscribe, că foarte mulți dintre voi care vă uitați la noi nu ați dat subscribe și e mare, mare păcat. Și by the way, la 100.000 pe Instagram îi luăm lui Rareș ATV. Duceți-vă să dați un follow pe bune. GoPro 13 giveaway, pa!